Eu nu vorbesc de autostradă zburătoare, domnule. Eu vorbesc de autostradă ca suspendată. O să treceți peste Palatul Victoria, treceți peste Teatrul Național. Pe unde o duceți, domnule? Până strada Mihăileanu. Pe unde o duceți? Până strada Mihăileanu. Și treceți cu ea așa peste case? Sau ce faceți cu casele? A fost o glumă. Dacă noastră nu înțelegeți că exact există porțiuni, există dumneavoastră, tot programul noastră este o glumă. Dumneavoastră, nu. Deci, încă o dată, domnul Blaga, nu există foarte multe expropieri. Eu, 25 de kilometri de la nord la sud? Da, domnul Blaga. Sunt numai expropieri, bucățică cu bucățică, casă cu casă. Nimeni n-a afirmat, domnul Blaga, că o duc pe diametru. O duc pe rază, domnul. O duc pe rază. Domnul Aici m-a schimbat. Ce înseamnă pe rază sau pe diametru? Raza înseamnă că traversează așa, ca e cercul. Raza e jumătate de diametru, domnul. Da, deci o duc pe... Domnul. Stați un pic. Deci nu o duc pe conturul. Nu o duc pe contur ca să mă apuc să dorm, că nu am înnebunit, domnul Blaga. Și nu mă duc peste monumente? Păi dar n-aveți pe unde merge. Păi da, Mihăileanu e monument. Orice rază o luați, dumneavoastră va trebui să dărâmați străzi și clădiri. Asta credeți dumneavoastră. Dar dumneavoastră vedeți o astfel de autostradă trecând peste locuințe, vă dă voie cineva să o treceți? Nu, trecând prin fața lor, antifonată și plină de verdeață, doar cu 25 de kilometri, să poți să-i faci în 18 minute. Autostrăzi din astea există în capitalele de largă respirație democratică.